ești un generator de astfel de magazine, tu ești un creator de astfel de magazine. Dar vorbeam de vreme despre acele platforme predefinite, WooCommerce sau Shopify, recomanzi, pe Bine, care tu, business-ul tău, te trage din ceea ce construiești tu. bineînțeles că recomand. Ca o companie la început de drum sau o firmă care abia acum încearcă să facă pași mărunți în domeniul online-ului, eu nu recomand neapărat o investiție foarte mare sau să vorbim cu cineva care vine cu o licență sau vine cu, sau vine cu un sistem care e mai complex. Mai degrabă aș face niște experimente ca să-mi validez business-ul online cu o platformă de tipul WordPress. Și un WordPress, exact cum am zis, poate să coste și 200 de euro, 50 de euro, 100 de euro. Adică nu vorbim de niște sume considerabile. Sunt soluții și soluții, la fel cum sunt clienți și clienți. Bine, pe de altă parte am și văzut multinaționale cu cifre de afaceri care depășesc niște zeci de milioane, care stau pe un WordPress de 50 de euro. N-au nevoie. Nu prea e ok, din punct de vedere al siguranței și din punct de vedere al multor altor aspecte. Dar da, recomand WordPress în situații în care vreau să validez un business, în situații în care vreau să încerc nu știu cu ce se mănâncă, în situații în care am nevoie de ceva super rapid, pentru că o dezvoltare de o platformă durează, am nevoie de ceva super rapid în câteva zile, atunci da, instalez un WordPress, pun o temă frumoasă pe care o cumpăr cu 30 de euro și îl fac să funcționeze. Deci în zona